Salut! Sunt Corina de la Pin Booking și astăzi vreau să-ți arăt cum activezi și setezi optimizatorul de tarife. Este un instrument complet automatizat de gestionare și distribuție a tarifelor care îți optimizează prețurile prin creștere sau reducere pornind de la nivelul standard. Acest lucru se va transmite către toate canalele în funcție de gradul de ocupare pe tip de cameră. Folosirea prețurilor dinamice te asigură că ești întotdeauna cu un pas înaintea concurenței. Să începem! Accesează butonul de meniu și accesează optimizator tarif. Selectează intervalul de grad de ocupare și aplică extra charge în plus sau în minus în funcție de preferințe la fiecare interval în parte. Apasă butonul Salvează pentru a salva modificările. În final, apasă butonul Activează. Gata! Ai activat optimizatorul de tarif, iar modificările se vor actualiza automat la intervale de 30 de minute pe site-ul propriu și la toți partenerii. Optimizatorul de tarif funcționează optim cu cel puțin 5 camere pe tip de cameră. Dacă dorești dezactivarea, apasă butonul Dezactivează. Odată dezactivat optimizatorul de tarif, prețurile de pe site-ul propriu și de la toți partenerii vor fi cele standard, adică cele setate anterior în secțiunea Tarife și disponibilitate din Channel Manager. Mulțumesc pentru vizionare și spor la rezervări!